Vă salut, numele este Vladimir și astăzi am achiziționat această lanternă și am vrut să împărtășesc cu voi. Este vorba de modelul PHLA 20 LI-A1. Este făcută de Grizzly Tools. Are o putere de 7x3W, total 21 de W și teoretic 2500 de lumeni, puterea maximă, având și o poziție intermediară sau o poziție mică de 1000 de lumeni. După cum se poate vedea, este o lanternă destul de mare. În cutie găsim cartea tehnică și acest cablu, care este foarte interesant că se poate, are o mufă aici așa, și acest cablu intră în această mufă și se bagă la mașină. Asta e o funcție foarte interesantă ca să nu consumi acumulatorul dacă ai activități pe care le faci cu mașina și ai nevoie să luminezi un câmp sau ceva. Acum, din cartea tehnică, avem așa cele 3 moduri de funcționare. Avem cele 3 poziții. Iluminare continuă 1000 de lumeni, pe poziția 2 iluminare continuă 2500 de lumeni, pe poziția 3 iluminare intermitentă și poziția 4 oprirea. Aici e o chestie la început și până te obișnuiești cu ea, o chestie mai nefirească, în sensul că ea pornește în poziția, asta e prima poziție, de lumină mai slabă, adică 1000 de lumeni, nu slabă, poziția a doua de 2500 de lumeni și asta e intermitentă. Și tu când o apeși, ea se stinge. Adică nu face flash-uri, ci face așa din când în când, pur și simplu. Și ai impresia că e stinsă. Și e senzația aia că după ce ai dat, mai dai un click și se stinge. Și să aveți mare grijă să nu o lăsați pornită din greșeală, că o pui pe poziția, lucrezi cu ea în poziția asta sau în asta altă, și apoi și ea se stinge. Și o lași jos și pleci. Și ea se aprinde, dacă nu te mai uiți. Deci încă o dată click. Aici mi se pare o chestie care nu-i gândită prea bine. Cel puțin, măcar dacă făceau, trebuia să facă dai pe poziția de luminat, a doua, și după aia să facă imediat să se prindă lumina, nu la așa de mare distanță. Pentru că eu inițial am crezut că ceva e problemă cu butonul înainte să citesc cartea tehnică și apăsam și zic că ăsta are o poziție moartă sau ce Dumnezeu, neștiind că are o astfel de poziție intermitentă în felul acesta. Bun, deci este mare, este grea, mă rog, are un kil 317 cu acest acumulator de 4 amperi. 597 de grame, aproape 600 de grame, ea goală. Acum, cu toate că se poate folosi și cu acumulator de 2 amperi, aici am vrut să ajung. Timpul este destul de scurt de folosire. Deci, timpul, durata iluminării la 1000 de lumeni, deci poziția cea mică, este de 160 de minute la acumulator de 2 amperi, 350 de minute la 4 amperi și la 8 amperi 720 de minute. Am la 12 mi se pare prea mult, dar aveți 1050. Nu este dat, din păcate, timpul pentru poziția de 2500 de lumeni, sau cel puțin eu nu am găsit încă în catalog. Deci aproape 6 ore ar ține pe poziția de 1000 de lumeni, pe poziția 1, cu acumulatorul de 4 amperi. Ceea ce înseamnă că poziția 2, unde sunt 2500 de lumeni, este sub jumătate. Adică mă gândesc că undeva la 2 ore jumătate, 2 ore și jumătate cu acesta de 4 amperi. Acum fiecare știe la ce o folosește și cât o folosește. Mie se pare pentru o astfel de lanternă care nu e neapărat, deși ea este și o lanternă bună de lucru, încă o chestie, are această prindere care se potrivește pe trepied. Deci se poate folosi și ca lumină de lucru, dar după cum bate și cum are lumina poziționată, nu e neapărat cea mai ideală, pentru că bate punct, nu împrăștie foarte tare lumina, nu se poate regla sub nicio formă felul în care bate, în care difuzează lumina, care împrăștie lumina. Și ținând cont că nu știu dacă este încadrată ca o lanternă de lucru, eu personal nu o văd așa și nu pentru asta am luat-o, timpul îi decent. Deci, bineînțeles, se poate folosi și cu acumulator de 2 amperi. Ea este recomandat.
Este recomandată folosirea cu acumulator de 2 amperi. E trecut atât pe carte, aici, atât pe cutie, e trecut la recomandare acumulator de 2 amperi, cât și în cartea tehnică este dată greutatea ei de 1,04 kg cu acumulatorul de 2 amperi. Deci depinde de preferințe, dacă vrei să mai câștigi la greutate, să nu fie așa de grea, poate prefer să ai 2-3 acumulatori de 2 amperi cu tine decât să cari unul de 4. Bineînțeles, ține de preferințe. Haideți să vedem cât de bine luminează. Deci aici așa, acum avem antena cea mică de 20 de volți. Și asta este cea mare în comparație. Și se întreaptă a doua. Asta e maxim, adică 2500 lumeni. Din păcate, plouă și vizibilitatea nu e foarte bună, dar cât de cât vă puteți face o idee. Acum am asta de la Total, care este tot la fel de mică ca și cea Parkside, v-am prezentat-o într-un alt video. Ea are lumină mai centrată așa pe mijloc, asemănătoare cu asta mare de la Parkside, doar că, haideți să vedem, las asta pornită. Și treaba a doua. Acesta a fost conținutul meu. Dacă v-a plăcut, puteți da un subscribe și butonul în formă de clopoțel pentru a fi notificați dacă postez ceva nou. La revedere!